Pământul uitării, de George Coșbuc. Acesta e un cântec de bard ostenit, un bard din pământul uitării. Strămoșii mi acolo pe stâlp de granit, cu albe portaluri un templu au clădit, de marmură în marginea mării. Să-l aibă nepoții prin veacuri de acum, spre a lor și spre a noastră mărire. Dar mută veni nepăsarea pe-un drum, iar paltul, stârnind necătorui samum, a tot ucigașa hulire. Azi templu-i ruine, prin curțile lui culcușuri își caută cerbii, prin mândrele ganguri scot viezurii pui, se joacă pe lespezi de altarele lui șopârle tăcute ale ierbii. Dar noaptea prin frântele marmure răsar, lumini ca de fulger și șoapte. Stau jalnici zei la ruine și par cuprinși de mânie și galben de amar și zboară cu vaiuri prin noapte. Și iese al lor bard, se așează plângând pe piatră sub zidul de afară și cântă și plânge, ghitara bătând și alba lui barbă, ca râul curgând, se împrăștie peste ghitară. Prin lanuri obsiga și sterpul odos și în pieptul lor inimi nebune, bat jocor ai astăzi al nostru prinos, ei uită, voind, cu ce trudă i-am scos, din jalnica morții genune. Eu nu mă voi plânge nepoților tăi, pământule sfinte al uitării. Desfă-te tu singur și înghite pe răi, căci iată-i pe toate gătitele căi apar conjurații pierzării.